Am copiat-o, dar zic așa, acolo era clar. Că filmează jumătate de oră, după aia începe alt film, știi? Că dacă filma în continuu și era un singur film, nu putea să-l. Trebuia să copii tot. Nu. Da, și aici, dacă am intrat în biserică și am filmat biserica 3 minute și am mai mers pe stradă degeaba încă 5, nu pot să-l împart. Copii tot ăla și durează. Consumă timp la copiere. Și spațiu în memorie. Dar nu poți să te uiți la ea să prelucrezi până copiezi? Durează mult, că durează mai mult decât dacă o copii cu totul, așa și eu voi de după aia ce fac. Deci faci la bălările astea aici? Fac și la bănării, dar mă și ce bană, numai pe mine. Uite pietonul ăla în spate. Gazelă. Gazelă, nu? Da. Flot, da? Tolvaj. Je tolvaj tu. Da, nemojte da poproti.
Da, da. Se pot urca copii.
cum ai fi de la proces? Prietena mea afla. Thank you.